Da. Ia. Dormi. Au. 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 Tata came with this stuff again. What is this? What is this? Meow. Meow. Blah. Wow. Wow. Wow, wow. Wow. What is this? There's a red light Make there. him talk, Mama. Haide. Talk to him. Haide, povestește-ne ceva. Berco. Povestește-ne ceva. Povestește-ne ceva, Berco. Ceva frumos. Filip. Povestește-ne ceva frumos. Cum tu știi. Ia. Ia zi. Oh, eu. Nu. Miau. Nu. Eu cred că e mai bine. Nu trebuie să fie chiar așa de grav. Miau. Asta e tragedie, dramă. Ia spune-ne despre o comedie ceva. O comedie. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Băbea, ce-o comic. Ha, ha. Au. Ce-o comic, băbea. Au. Ha, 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 ha. Au. Ha, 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 What ha, an ha. interesting story we have here. Ha, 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 Tell ha. us more. More. Ia. Ha, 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 Cum? ha. Cum? Ia zi, mami. Cum e? Despre ce e vorba? Despre ce e vorba? Cum e? Așa e! Ce-o comic, băbea. Au. Da! A și O și U. Fără zgârieturi. Doar cu cuvinte. Să folosim cuvinte. A, O și litere. Acum, la început. Așa vezi, bravo. Acum cuvinte. Au. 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 Ha, ha, ha. No, de ce? De ce mai ales? Au!